Bună ziua! Uite, aici am refăcut o mini-automatizare pentru aere condiționate compusă din contactor, distribuitor pentru pământare și relé comandă. Acest mini-tablou conține alimentarea contactoarelor efectivă și a aerelor condiționate, intrare, ieșire către unitățile exterioare, reul de comandă unde primește comandă din BMS pe A1 și A2. El a fost programat la 12 ore să facă switch-ul între aparatele de aer condiționat. Așa, el este alimentat pe borna 11, dacă vedeți de aici am luat de pe fază, și nulul, așa, releul de comandă la rândul lui trimite comandă pe borna A1 către contactor ca să aclanșeze, să închidă contactul pentru a da drumul la aer condiționat. Un dezavantaj la această automatizare este că după temporizarea făcută în program, îl oprește dintr-una, îi taie alimentarea, ceea ce în timp poate afecta aparatul. Doresc să mai precizez faptul că alimentarea se face de pe o siguranță de 16 amperi. Într-adevăr, aici este calul de 2,5, aici de 4, dacă nu mă înșel. Și dacă doriți o siguranță mai mare în caz că ori se arde un releu, ori nu mai funcționează un aer condiționat, ca să bypassăm comanda, mai punem un întrepător cu un fir legat pe borna 11 și un fir legat pe comanda 1, ca să bypassăm borna 14. Și atunci, manual, putem să alimentăm contactorul până schimbăm releul.